Care este modalitatea cea mai bună pentru a vă organiza un city break în acest oraș deosebit din sudul Europei? Un oraș portuar minunat, deosebit de important în istoria lumii, aș spune, pentru că nu ar mai fi fost la fel configurația Europei dacă nu ar fi fost la fel de puternică Malta precum a fost. Dar o să vorbim mai multe în acest episod. Urmează să fie un episod mai mult despre istorie și despre cultură, spre deosebire de celelalte pe care le-am văzut pe YouTube, care sunt în principiu axate pe plaje și este și normal pentru că au venit în sezon și bineînțeles că și noi am fi petrecut mult mai mult timp la plajă, dar având în vedere că suntem în extrasezon, în martie, urmează să vedem cum arată primăvara în Malta, cum arată obiectivele turistice, culturale și istorice din această capitală extrem de bogată. Prin urmare, bine ați venit în Malta, așezați-vă confortabil pentru că va fi un videoclip lung și vizionare plăcută. Ceea ce mulți oameni nu știu este faptul că Malta în sine a avut o relație foarte strânsă, din păcate, cu războiul de-a lungul anilor. În trecut a fost colonie britanică și, pentru că a fost o colonie britanică, la fel ca în Cipru, trebuie adaptor și ei conduc și pe partea cealaltă față de noi, pe partea stângă. Atunci când era al doilea război mondial, a decis să axa Italia, mai precis, mânată bineînțeles de ceilalți aliați ai săi, să bombardeze Malta, pentru că era colonie britanică în acel moment, deci să atace UK-ul, dar a fost una dintre cele mai avariate și bombardate țări din cel de-al doilea război mondial. Aici, Malta a fost o țară puternică, chiar dacă este o țară mică, este o țară înconjurată de ape, fără să aibă vecini în apropiere, în afară de Italia, care oricum a bombardat-o de nu s-a putut, a fost foarte puternică și nu doar atunci, în cel de-al doilea război mondial, a fost Malta un element strategic, a mai fost un punct foarte și un moment foarte important. În 1565, turcii, otomanii, cum era și la noi pe vremea aia cu Ștefan cel Mare în în 1470-1504, erau războaie puternice cu otomanii care doreau, bineînțeles, să cucerească Malta. În acel moment, în 1565, deja veniseră cavalerii din Rodos. Cavalerii din Rodos, după ce au fost dați afară din Rodos, după ce au construit toată cetatea aia superbă pe care v-am arătat-o și dacă nu ați văzut sezonul, găsiți la mine pe profil, au stat 7 ani pe mare, s-au tot plimbat și nu știau unde să se localizeze, unde să-și schimbe reședința. Și au ajuns în Malta, aici au rămas și aici au fost esențiali pentru a câștiga războiul cu otomanii, ceea ce a dus la retragerea trupelor otomane și aici Malta a rămas independentă și puternică și a câștigat și independența față de forțele britanice în 1974 și chiar anul trecut a sărbătorit 50 de ani de independență, de când Malta este Republica Malta, independentă și o țară extrem, dar extrem de bogată. Sincer vă zic, se vede că, deși are o dimensiune atât de mică, are toată insula, are 316 km, este extraordinar cât de multă esență poate să fie cuprinsă în doar 316 km. Deci ieri când am mers cu bărcuța aia mică malteză, care este o experiență foarte interesantă și în trecut era folosită de către soldați, cei care foloseau asta, era pentru luptă în principiu construită. Unul dintre... cum se cheamă? Că nu-i capitan, cum se cheamă? Unul dintre oamenii care ne ducea cu barca de la stânga la dreapta. Vâslitorul ăla. Barcagiu, nu știu. Barcagiu. Capitan, nu știu cum să-i zic. A început să zic o poveste, dar imaginați-vă, drumul era de 5 minute. Deci noi de la Three Cities până în Valeta. Da, am mers și mai încet al doilea ca să termine povestea. Da. Și a început să zică: aoleu, renichiul meu, mamă cât de rău. Stai că am pus mâna prost. Aoleu, renichiul meu. De ce? Că ai și în stânga și în dreapta renichi. Da. În dreapta e picat. Păi și ce treabă are? Picat, renichiul meu. Au zis că trebuie să facă extracții Se bea bere, da? Cam asta e. M-am enervat atât de tare situația. Astăzi. Am avut o perioadă mult prea scurtă de timp în care să fim pe cont propriu. Este extrem de enervant. Pentru că turul a fost realizat atât în engleză și în germană și totul era la dublu. Nu era o problemă în autocar, dar mă așteptam să mă lase măcar jumătate de oră singur aici.
și la excursia cu temple și la tot, încât trebuie să obțină întăriri. Bun. Și eu am început să zică, Doamne, deci trebuie să-mi fac, să-mi schimbi rinichiul, să-mi fac înlocuire cu sora mea. Și erau ăia, ceilalți oameni. Deci eu stăteam și mă uitam. Mă, spunea că trebuie să-i doneze surorii lui un rinichi. Eu am înțeles că sora trebuie să-i doneze lui, că au zis că îl doare așa când stă și că se internează în Valeta. Da? Sora lui? Sora că te-i donează lui. Okay. Că el trebuie să primească. Păi cum să primească altfel bani Memo? Doar nu zicea de soră să cerea bani pentru soră sau el? Spunea că e 89% compatibilitate, că nu e. Da. Eu n-am înțeles care la care, că nici nu eram atent. El. Și eu mă uitam la ceilalți din barcă care erau din UK. Știți că ei au fost colonie britanică aici în Malta. Deci vă dați seama, erau un fel de bunicii lor, adică nepoții grade, înrudite, mă rog, așa. Și au început, păi deci erau așa în sentiment, cântau viorile, mă, pe barca aia, deci erau, vai, săracul, și când ești programat la operații? Ăla încetinea barca, deci am făcut drumul ăla de 5 minute în 10 și la final i-a dat 20 de euro și zice, keep the change. Și erau, keep the change, era 3 euro și aveam și noi 20 de euro și îmi zice, do you want the change? Și a zis, a fost foarte amuzant cum eu am zis, gen, da, dăm tot, eu nu cred un cuvânt din ce-mi zici tu, frate. Păi, asta nu știi câte povești din astea am auzit-o la viața mea, mă, frate, dar câți oameni nu s-au schimbat rinichi între ei de când îi cunosc eu și de când am auzit povești pe stradă. Hai, sănătate, să nu credeți prostiile astea. Cum vom începe descoperirea orașului Valeta în partea a doua acestei zile, împreună cu Slima și poate Saint Julian în funcție de distanțe. Câteva lucruri pe care le-am remarcat până acum la maltezi și la această țară, referitoare la obiceiurile locale. Se vorbește foarte bine engleza, pe lângă aceasta se plătește în euro și în majoritatea locurilor puteți să plătiți cu cardul. Este foarte bine să aveți cash la voi pentru că poate să fie mai convenabil câteodată să plătiți în autobuz direct la șofer decât să plătiți, de exemplu, la ghișeu și să mergeți mult. Orașul și țara în sine este foarte micuță. Asta este ceva de reținut, este foarte ușor să ajungeți dintr-o parte în alta cu mijloacele de transport în comun, în sensul în care sunt foarte multe curse, deci aveți multe opțiuni de transport, dar cum este o insulă trebuie să vă așteptați și la întârzieri. În 40 de minute de autobuz. Există o aplicație locală, Talinja se numește, Talinia, care are mersul autobuzelor și puteți să aveți mai multe informații acolo despre autobuze. Biletele nu e foarte bine acolo. Nu. E mai bine decât China, dar comparativ cu Talinja e bine. Da. Și acum să continuăm traseul nostru către Fântâna Triton, către intrarea opulentă în orașul Valeta și să vedem, poate mergem să și mâncăm ceva, că parcă aș mânca. De la Fântâna cu Tritoni, pe care nu aveți cum să o ratați, continuăm drumul către City Gates. Sunt porțile orașului dispuse de stânga și de dreapta, construite de cavaleri. Au făcut o treabă senzațională și o să traversăm podul acum. Și am ajuns în piața asta mare și plină de oameni bolnavi. Aici este Parlamentul, construcția de care v-am zis. Este foarte impunătoare și în plus are și un aspect modern, dar foarte bine integrat în peisaj. Aici am văzut că este piața Operei. Este foarte frumos luminată seara. Trebuie să revenim aici să vedem cum se vede cu lumini. Sunt câteva străzi mai estetice în centru și aceasta este una dintre ele, strada de sud. O să revenim să vi le arăt. Strada de sud chiar este estetică și renumită pentru balconașele sale verzi. Are un aspect foarte Irish. Aceasta este următoarea stradă foarte estetică.
Și bine ați venit la Hastings Garden. Chiar de aici putem să vedem Triton Fountain, de unde am pornit. Foarte fain. Mergem să mâncăm acolo. Am plecat de la restaurantul ăla la care am zis că mergem, pentru că atunci când l-am întrebat cât costă Fish of the Day, mi-a zis 30 de euro. Și eu de 150 de lei în orașul ăsta portuar chiar nu o să mănânc un pește, deci chiar nu. Așa că am mers la un alt bar, unde costă 15 euro un burger, deci mult mai decent, cu tot cu cartofi, așa îmi place. Cheers! Porții de paste carbonara la Andrei și eu mi-am luat o frumusețe de burger, absolut superb. Yes! 30 de euro costă ambele. Eu am băut-o. Era a mea. Făcut schimb. Ce? Asta e a mea, să zic, nu? Nu. Acum am făcut schimb, după ce am băut. Ai băut odată ce ai făcut schimb ca de bec? Stai mă puțin. Eu n-am băut atât de mult. Nu, asta e a mea și ți-am dat-o ție. Să crezi tu, da. Mai luăm una dacă e, hai. Haide, păi filmează-mă ca să mănânc. Așa. Da, emoționat. Nu mai pot acum, ar fi. Și gata, am plecat de la restaurant cu forțe proaspete, mergem să descoperim orașul în continuare și poate chiar să mergem în Slima. Ce este aici oare? Este chiar Parlamentul în Zarea. N-are față. Frumos, frumos. Are și așa un aer oriental, nu? Nu vi se pare și vouă? Andrei, ți se pare deja, știu că am luat deja părerea ta, am înregistrat-o. Stai că vine calul, vine calul. Hai pe Slima. Aia e Slima. Ce faci, mă? Pe pietre n-ai vrut să pui mâna acolo la Hajar Im, da? Aici? Da, se vede foarte frumos. Ia uite ce frumos mergem noi. E supărat. De aici se ia feribotul către Slima. Dar ce urât sună Slima, nu? Și pentru că văd asta cu Marsa. Să vă zic eu o poveste cu Marsa. Am aflat ceva foarte interesant despre conexiunea între limbi și prin urmare a popoarelor. Să vedem dacă prindem din prima. Deci personal, da? Da. 4 euro costă dus întors. 3,80. 3,80. Mergem cu feribot mare tura asta. Mai mișto cu băcuța aia. Nu? Nu, ce? Cel mai frumos puteți să vedeți valeta de la Slima. Este cea mai frumoasă priveliște. În valeta, în Slima, nu sunt foarte multe de făcut. Puteți să mergeți de aici, dacă vreți, pe jos până în Saint Julien. Faceți aproximativ o oră sau luați autobuzul. Vă plimbați așa frumos pe marginea apei. Admirați orașul, beți o limonadă, stați, vă relaxați și vă întoarceți în Valeta, pentru că cel mai frumos este oricum să vedeți de la Slima cum se vede orașul.
Și asta este ceea ce ne-am dorit și noi să vedem. Doamne, oare ce se întâmplă? Nu înțeleg. Echipă de fotbal? Nu pricep. Spuneți-mi! Pentru că ne-am luat biletul de retur direct din Valeta, cum vă recomand și vouă. Deci dacă mergeți către Slima, să vă luați dus întors din prima, ca să puteți să stați și voi la etaj. E mult mai mișto decât în interior. În interior e destul de cald și de anost. Hai să mergem! Milioane de dealuri mai târziu, nici n-am putut să filmez. Am ajuns la o stradă și am ajuns la John's Cove Cathedral. Greu a fost drumul până aici. Intrarea costă 10 sau 12 euro de adult. Noi nu o să mai intrăm, dar ne continuăm traseul. Am găsit și statuia cu președintele lor mult iubit aici. Suntem într-o piață, urmează să mergem către Santa Lucia. Santa Lucia. Și să mergem la o biserică foarte frumoasă. Care e prima? De la baruri, da. Deci coborâm pe aici. Suntem un pic cam obosiți pentru atâta aglomerație, dar este un oraș foarte viu. Și pe o străduță micuță este această biserică absolut senzațională. O să intrăm și noi puțin în ea. Uitați aici balcon. Abia ăsta e moștenitor adevărat. La Sfântul Gheorghel, St. George Square. Și mergem mai departe. Oriunde mai mergi, mai vezi ceva, un element super antic. Oh, ce păcat! Asta e aia mare, frumoasă, de se vede de peste tot, dar nu putem să... Putem să intrăm? Ia să vedem. Da, da, da. Aia a avut de o sămânță. Ce de puțicăță? Da, am învățat de la tine. Mergem, nu mergem. Nu, că aici e cu bani, nu mergem. Aici era Grand Masters Palace. Și Biblioteca Națională, chiar aici, în Piața Republicii.
Este o terasă uriașă. Foarte multe baruri pe aici. Bine, este de înțeles la ce obositor e. Cât vine să bei ceva după. Doamne, nu mai prostii vorbesc, dar așa am obosit. Și acum, cea mai importantă decizie. Ce magnet luăm noi acasă? Și am făcut alegerea. Mi se pare chiar drăguț asta. Se potrivește piesa asta în seara asta, așa. Găsit într-un final pastiții. Doamne, cât am căutat, nici n-ai zice că e preparatul lor. Cu ricota aia a lor. Cu ricota vreau una. Când veniți în Malta trebuie neapărat să încercați pastiții. Pastiții sunt aceste patiserii cu ricota, sunt cele tradiționale, mai sunt și cu carne și cu multe alte sortimente. Deci asta este o merdenea clasică de la noi. Dar, mă rog, nu știu. Asta e preparatul lor național, local. Am mai venit odată la restaurantul din prima seară să mâncăm pizza. Și asta este San Paolo Naufrago. Doamne, cât este de bună, sincer. Cred că e cea mai bună pizza pe care am mâncat-o ever. Stăm noi, da? Da, a durat extrem de mult de data asta. A durat peste o oră să fie gata și m-am plictisit și nu mai recomand. A fost mișto, dar nu acum. Asta e o străduță de lângă cazarea noastră și mi se pare așa de frumoasă. În fiecare seară trecem pe lângă ea și este super, ultra, mega drăguță. Bună dimineața! Ultima zi în Malta. Avem astăzi avion la ora 1:50. Mi s-au părut foarte bine puse avioanele de la Ryanair. Am dormit și în seara asta foarte prost, deci nu a fost o coincidență. Atât eu cât și Andrei. Mie mi-a fost frig, lui a fost cald. Ideea e că nu e deloc o temperatură optimă sau potrivită. Așa e apartamentul în sine, răcoros. Dar dacă veniți vara, probabil că nu mai este la fel de frig. Mă gândesc că, nu știu, nu pot să vizualizez. N-aș mai reveni aici să stau. Asta este ceva foarte important, adică nu m-aș mai caza din nou aici. Dar localizarea în oraș a fost senzațională, 10 din 10. Acum mai avem câteva mici obiective de văzut și să mâncăm ceva, bem o cafea și mergem către aeroport. Pe drumul nostru de la Upper Baraka către Lower Baraka ne-am oprit aici la Luciano, pentru că este foarte frumoasă clădirea și estetică, trebuia să facem și noi o poză. Vremea este foarte înfricoșătoare să fii pe o insulă mică de 300 de kilometri și să vezi dita mai taifunul.
Baraka către Lower Baraka este absolut super pe marginea apei sau invers, cum vreți voi să mergeți, dar neapărat. Se vede minunat, efectiv. Și aceasta este Lower Baraka din exterior. Haideți să și intrăm. Locul acesta e absolut superb, chiar dacă vine furtuna și bate foarte tare vântul aici, priveliștea, locul este și gratuit, deci aici cu Upper Baraka mi se par cele mai frumoase locuri din Paleta, sincer. Și am venit la un băruleț să bem o cafea. Eu mi-am luat să ne luăm. Am venit să mâncăm sandwich cu somon am eu, cu rucola și cu roșii. Andrei și-a luat un sandwich cu de toate, cu ouă, bacon, mă rog, de toate. Foarte ieftine prețurile aici, adică, mă rog, decente mă refer. Andrei și-a luat și mic dejun englezesc, ca la părinților colonialiști, și sandwich-ul a costat 2 euro. Acum că am mâncat, mai avem cam o oră să ne plimbăm. Mai sunt câteva lucruri pe care nu le-am văzut în centru. De asemenea, lângă Lower Baraka este Siege Bell War Museum Monument. Este foarte frumos. Am uitat de el și de asta n-am fost, dar nu mai avem timp să mai coborâm o dată dealul, să-l mai urcăm, nu. Nici nu mai vrem. Este foarte obositor orașul pentru că este pe dealuri. Trebuie să urci, să cobori, să urci, să cobori. Voiam de asemenea să vă zic, pe lângă Gozo, insula Gozo, pe care noi nu am vizitat-o, stai să mă opresc un pic, mai este Popeyes Village. Sunt platourile de filmare ale serialului Popeye, Marinarul. Nu am mers pentru că era foarte dificil de mers acum în extra sezon, nu în sensul de autobuze, ci de faptul că n-am fi avut experiența completă, adică toate sunt închise sau majoritatea sunt închise. Vara să țin spectacole cu spumă, la piscină, ai cocktailuri, ai spectacole din jumătate în jumătate de oră, toate sunt deschise. În schimb, noi acum în extra sezon am fi mers și am fi prins un peisaj mult mai trist. Am citit multe review-uri și am decis să procedăm așa. Deci, pentru voi, dacă mergeți în sezon, să știți că este foarte frumos, chiar e foarte fain. Mi-ar fi plăcut să merg și să văd povestea de dragoste a lui Olivia și a lui Popeye. Să mergem! Deci aici este George Square cu Grand Palace, Masters Grand Palace. Este exact ca în Rhodos. Și am ajuns în Piața Independenței. Cred că este una dintre cele mai frumoase piețe de până acum văzute. Îmi aminteam de pe net aceste uși și geamuri turcoaz, dar vedeta este cu siguranță, acest monument este superb. Și pentru că au fost colonie britanică, au inclusiv cabinele de telefonie roșii specifice britanicilor, străbunicilor lor, de care s-au desprins acum 51 de ani. Deci este destul de recent. De asta și toată lumea vorbește atât de bine engleză. Cu siguranță este cel mai
estetic oraș pe care l-am văzut, atât de micuț și atât de frumos, fiecare balcon, fiecare gemuleț și cu culoarea aceasta nisipoasă pe fundal, toate se văd ca niște pete de culoare superbi, deci arată ca un om care știe să se îmbrace. Așa arată Valeta. O femeie care știe să se asorteze din cap până în picioare. Ceea ce nu am reușit să vizităm, dar totuși era un loc important, este fortul San Elmo. Este deosebit, atât prin importanța sa istorică, pentru că, v-am zis, Valeta a fost puternic avariată în timpul războaielor și a fost folosită de părinții săi britanici pentru scopuri în principal de război, de poziționare strategică, tocmai de asta au și cucerit-o cu Cipru. Deci fortul San Elmo a fost foarte important pentru că acolo a fost baza atunci când au respins turcii în 1565 și în al doilea război mondial. Și mai este Casa Rocca Piccola, de care nu am putut să ajungem, n-am avut timp. În plus, în Valeta sunt foarte multe biserici. Deci este absolut plin de biserici. Sunt sute de biserici în acest oraș. Și la acest bar, Cami Bar, care este foarte aproape de George Square, de Republic Square, veți găsi cocktailuri care au desenate pe ele cele mai celebre tablouri, inclusiv Mona Lisa sau Noaptea Înstelată. Un cocktail costă în jur de 10-12 euro. Am vrut să mergem, dar nu am mai găsit să facem rezervare ieri, pentru că era sâmbătă, era aglomerat, dar chiar e foarte fain aici. Noi am avut aproximativ 3 zile, dacă stăm să unim orele de atunci când am ajuns de joi seara, împreună cu orele din această dimineață până la ora 11-12 când vizităm noi, pentru că la ora 1:50 avem avionul. Deci aș zice că ar fi aproape 3 zile. Nu mi s-a părut suficient. Cred că în Malta ar trebui să stați în medie 5 zile ca să puteți să le vizitați și pe celelalte, dacă vreți să mergeți în Gozo, dacă vreți să aveți și o vacanță către Laguna Albastră, Peștera Albastră. Este ca în Croația, o peșteră din aceea super albastră și puternică, colorată cu un turcoaz superb, ca de H2O. Pregătim să plecăm către aeroport, o să luăm tot așa un Bolt, cum am făcut și la dus. Voiam să vă zic un ultim aspect. Este o insulă foarte sigură, nu m-am simțit absolut deloc în pericol. M-aș simți chiar confortabil să călătoresc și ca solo traveler, chiar și în calitate de femeie singură. Aș veni fără reticențe. Chiar este o țară sigură, oamenii sunt foarte de treabă, vorbesc foarte frumos engleza. Nu am avut nici măcar un inconvenient cu ei. Unul singur, deci chiar au fost foarte ok. Hai să... Taxi am dat 13 euro. La aeroportul. Gate.